Salutare! Cum menținem apa să nu înghețe la iepuraș peste iarnă când este sezonul rece? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, prieteni, încă o dată și bine ați venit! A venit sezonul rece, frigurile, înghețul, unde începem să avem probleme cu animalele când îngheață apa. După cum vedeți, suntem la iepuraș și ne confruntăm și aici cu o problemă, mai ales dacă avem iepurașii afară undeva și îngheață apa în aceste recipiente speciale care sunt pentru iepuraș, porcușori de Guinea și alte animăluțe mici. Și normal și ei trebuie să aibă apă în permanență și la discreție, la dispoziție când au ei nevoie ca să beie. Și da, îngheață destul de repede și în aceste recipiente apa și vreau să vă arăt cum procedăm noi, sau mai bine zis cum facem noi iarna ca să nu înghețe apa la iepuraș, să nu înghețe atât de repede apa la iepuri. O să vă arăt acum cum o să facem și după aia o să mai vorbim. Aici am pregătit cam tot ce avem nevoie ca să facem să nu înghețe apa la iepuraș atât de repede și să țină mult mai multe ore ca să nu înghețe. Și o să învelim recipientele eu aici am o pereche de ciorapi mai veche de lână, dar puteți să folosiți indiferent ce material textil sau ceva material izolant ca să izoleze bine aceste recipiente de apă, ca să nu le lasă să înghețe. Și o să ne folosim și de ulei de floarea soarelui sau ce ulei de gătit alimentar aveți voi acasă. Noi o să ne folosim de ulei de floarea soarelui. După ce o să punem apă în recipiente, o să punem ulei, un strat generos de ulei și nu vă faceți griji pentru că nu afectează la absolut nimic la iepuraș, pentru că uleiul va sta la suprafață, pentru că uleiul nu se lasă jos în apă și nu se amestecă cu apa și nu va ajunge aici ca să bei iepuraș. Și doar dacă în caz că noi uităm să le punem apă, atunci o să fie o problemă, dar noi trebuie să ținem tot timpul aceste recipiente de apă pline, așa că nu o să fie probleme ca să ajungă la el. Uleiul ajută ca să nu înghețe atât de repede apa la iepuraș și nu vă faceți griji că nu ajunge nici de cum în recipient ca să beie iepurașii. Aceste recipiente sunt foarte bune, dar și practice, dar aveți grijă, pentru că dacă este sub 5 grade afară și este extrem de frig, atunci această parte, vedeți, care este de plastic, poate să fie foarte dăunătoare pentru iepuraș, pentru că noi asta nu avem cum să o învelim și iepurașii o să beie și bineînțeles ei pun limbuța acasă, poate să beie de aici, vedeți cum curge apa și atunci dacă este sub minus 5 grade poate să înghețe sau să se răcească prea tare acest metal și iepurașii cum beau și au limbuța caldă, putem să avem riscul să se lipească limbuța de la iepuraș sau de la porcușor de Guinea de acest metal și poate să fie extrem de periculos, că dacă se lipește, atunci ei, fiind animale, o să-ți muncească, o să tragă destul de tare și poate să le facă rană și să-i afecteze extrem de tare. Și atunci încep să nu mai mănânce pentru că au o problemă și nu o să mai mănânce și o să fie alte probleme cu ei. Deci dacă este sub minus 5 grade, cel mai bine ar fi ca să scoateți aceste recipiente de la iepuri și să le puneți niște boluri cu apă din care ei să beie și să nu mai folosiți aceste recipiente. Acum haideți să ne apucăm de treabă. O să desfac aici ca să fie mult mai ușor de pus. Și pur și simplu învelim adaptorul, puteți să folosiți și alt material, îl învelim frumos. Aici unde este facem o gaură ca să putem să punem la loc. Vedeți cât de simplu a fost și o să mențină la iepuraș ca să nu înghețe apa. Nu mai aveți grijă să nu puneți ceva atât de mare încât ca să ajungă iepurașul ca să roadă
mai ales dacă este ceva plastic sau ceva periculos pentru ei. Vedeți? Foarte simplu. Acum mergem și îl punem la iepuraș. L-am pus la iepuraș, vedeți cât de bine arată și nici nu ajung iepurașii ca să-l rupă sau să ajungă la material. Punem apă, punem chiar până sus pentru că o să punem și ulei. Vedeți cum stă deasupra uleiul, deci uleiul nu se amestecă cu apa, nu trebuie să vă faceți nicio grijă sau să vă faceți ceva probleme că intră uleiul în apă. Uleiul stă la suprafață și uleiul este izolant unde nu lasă apa ca să înghețe și în acest fel ține mult mai multe ore apa la animăluțe ca să nu înghețe. Ați văzut cum a băut iepurașul apă și dacă în caz că este iarnă și îngheață, atunci îi se poate lipi limbuța acolo, de aia limba. De aia am zis să aveți grijă dacă este o temperatură sub 5 grade minus, atunci să știți că o să le afecteze și să dați recipientele astea jos și să le puneți într-un colț, un bol, un ceva unde ei poate să bea apă și să nu fie acele probleme că poate să înghețe și să li se lipească limba și să le facă răni, pentru că ei dacă au răni pe limbă atunci nu mai poate să mănânce. Și vedeți cât de bine arată, este extrem de ușor de făcut și este pur și simplu la îndemâna oricui, pentru că o bucată de material tot avem fiecare acasă sau o pereche de ciorap vechi de lână sau de altceva. Este foarte ușor de făcut și foarte practic și util. Și așa o să aibă iepurașii în permanență apă pe perioada iernii. Bineînțeles că o să schimbați apa de mai multe ori pe zi pentru că iarna îngheață, dar în acest fel durează mult mai multe ore până îngheață apa. Sper că o să vă ajute, dragi prieteni, acest clip care l-am făcut pentru voi, ca să vă arăt și vouă cum facem noi iarna când este frigur și este înghețul. La noi totuși este ianuarie, dar încă n-a venit înghețurile și frigurile alea, dar le așteptăm. Doar 2 nopți au fost unde a înghețat, dar așteptăm ca să vină. Și uitați-vă la vreme, dacă în caz că scade sub minus 5 grade sau mai frig de minus 5 grade, atunci luați aceste recipiente pentru iepuraș și puneți-le în niște boluri mai grele în ce poate ei să bea apă, ca să nu cumva să fie acel pericol unde li se lipește limba și practic poate să le rănească limba, ei nu o să mai mănânce, o să refuze mâncarea, o să refuze apa pentru că îi afectează și îi doare și atunci puteți să aveți alte probleme mult mai grave cu iepurașii și nu asta ne dorim. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni. Dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like, un comentariu și de ce nu puteți să distribuiți, să vadă și prietenii voștri. Poate ajutați și pe alții care au această problemă acum în sezonul rece, cât este iarnă, și ne ajutați și pe noi foarte mult și ne arătați că vă place și ne susțineți în ceea ce facem. Dacă în caz că vă place și vreți să ne susțineți, mai puteți să ne susțineți cu o donație sau cu un membru, acolo unde scrie alătură-te, poți să te faci membru la noi pe canal, o să beneficiezi de multe beneficii și poți să ne ajuți în acest fel în creșterea comunității și să ne arăți că îți place ceea ce facem noi. Până data viitoare, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, aveți grijă de voi, numai bine, ceau, ceau!